minunate. Ce emoții să mă vine. E bandărul socru mare și ami pentru băiatul lui Regelorii, 5 milioane, 6 milioane, 7 milioane, 8 milioane, 9 milioane, 10 milioane, 11 milioane, 12, 15, 20 de milioane, să lase un tigă, două vorbe. Acum începe obiceiul. Ce emoții să mă vine, că mă așteaptă în vartă zile. Hai ca să-mi dau haina de mire. Din partea lui Dani Bancoman, pentru mami și Gianina Mașiului. Anam de ședă. Asta-i nunta la coroane, asta-i nunta la coroane, ăsta-i tata lui Oslane, lui Dariu și Jessica, vreau să aflăm cu dastul mea. Dar aplodul pentru mami inginerică și toată familia lui să rămână aplodule și mai departe de bucurii. Și de la socru mic, încă dată pentru băiatul lui, pentru Jerica, pentru Jessica, Aslan și pentru Darius. Pentru toată lumea asta, pentru din partea lui mami, pentru toată lumea prezentă. Pentru toată lumea de la inginerică, pentru toți cocalarii, toată familia lui mami. Să dați familie haina, băi! Așa, Armanio, pentru mami de la Armanio. Fără de grație. Pentru mami de la Armanio. și de la soată mică! Da, pentru mami, pentru băiatul ei! Să rămâniți. Aia Miharu. Și de la socru mic! Omule. De la... Pentru băiatul, pentru mami! Pentru mami, de 1.000.000 de ori să-i dea Dumnezeu numai bine. Și de la Florica! Tot pentru ginere de la soacra mică, pentru mami! Și de la Florica! Pentru remontul lui, pentru mami, pentru Jerica, pentru remontul pentru mami! Emilioane pentru mami! Pentru mami, 4 milioane! Tot de la Florica! Îi mulțumim la toată lumea de care sunteți sub noi! Special pentru Sorinel și pentru Sara, pentru copiii noștri, să rămână! La bunete, prietenilor, pentru mami. Pentru mami, pentru mami, pentru mami, pentru mami, pentru mami, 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 mami! Pentru mami, pentru mami! La Florica, bunete! Băieții! Ia-uzi! Aplaudați toți băieții! Azi e nuntă la buleții! De la Sorin Generica, de la Bianca! Pentru Generica, pentru frățiorii ei! Să vină Aplaudați toți băieții! prietenul Șobi, să vină aici de Miro. Danilo, Titi, Manu, toată să vină aici tot. Azi e nuntă la buleții! Auzi! Să distragă focalarii astăzi la nunta lui Babi! Băi, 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 alo! Am și dedicat această frumoasă, foarte, foarte special! La Pisoi, Tot din partea lui Pisoi, 10 milioane pentru Generica, pentru părinții lui, pentru toți invitații și buleții, toți cocalarii. Încă o dată pentru Generica, de la Pisoi, corona de la Comotul nostru mai mare. încă o dată de la Pisoi cu respect. Pentru cinerică să dea Dumnezeu fericire, să rămână. De la Cristi, pentru mami, puțin lunat. Ia-uzi. Să rămână acum. E nuntă cu bucurii, e nuntă cu bucurii, socru mare e Șobi, mai, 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 oh, oh, oh.
100 separat pentru Hristos să dea Dumnezeu putere. La corbele astea. E nuntă cu bucurii. Ia mă răgământ. De la Florin, alu Mirliana, pentru mami, pentru Ginerică, pentru socrul mare, fără număr, la Florin, alu Mirliana, să rămână disulă pentru mami. Horacă conducerea, să lăsați 2 minuțele fără de indicații, să fac și eu 2 vorbe. Dacă e după mine, înapoi. Vă rog pe voi, după dreapta și stânga, să înțelegeți. Așa. Ia-o-ți. E nuntă cu bucurii, mă. De ce? Sucru mare e șopit și afară e zi cu soare, să bebe cafea în valoare și cheltuim toți banii, că e nunta lui papi. Și costă $1 de la Los Angeles, acolo mulete să rămână lui, crească copii. Tot pentru mami, 2 minuțele fără bani. Pentru eu zic, mai e șana, capio 30. Ia mă răgământ. De la Piedea lui Carcus pentru mami. Ia mă răgământ. Afară e zi cu soare, se simte ca pe valoare. Hai să cheltuim banii, azi e nunta lui papi. Toată lumea să știe că intră în istorie. Era șeful nostru de la Ginerică, în altă șefă. Și de la socrul mare, i-auzi vorbele astea. Îmi răcorește sufletul. Secunda. Îmi răcorește sufletul. L-am pus naș pe bulgarul. L-am pus naș pe bulgarul. Alex a dat pentru papi, pentru familia lui și pentru fericirea lui Gaz. Și pentru mine să rămână, chiar dacă n-am dormit 2-3 săptămâni importante, să rămână la copiii tăi și ție să moară măicuța mea, că mă jur. Ia-o! De la Marica pentru papi, e bine că suntem toți acasă și n-am făcut voia la dușman. Ia-uzi! Pentru familia Bădătă, dați-mi voie 2 vorbe să rămână acum. Țineți minte, țineți minte, țineți minte, țineți minte, ce-a fost cu zi înainte. Țineți minte, ce-a fost